ca și români, noi tot timpul ne rugăm lui Dumnezeu să ne dea sănătate, pentru că noi spunem că sănătatea este cea mai importantă dintre toate, dar paradoxal suntem printre cei mai bolnavi oameni. Și noi, așa ca și oameni, nu prea înțelegem cât de importantă este sănătatea. Sănătatea este extrem de importantă. Dacă ai sănătate, într-adevăr, poți să le faci pe toate. Pentru că dacă nu ai sănătate, nu ai energie. Dacă nu ai energie, nu ești în stare, nu poți să-ți realizezi visurile pe care tu le ai. Să spun și mai simplu, un om sănătos are 1.000.000 de visuri, însă un om care este bolnav, indiferent cât de mulți bani ar avea sau oricât de mare ar fi abundența lui financiară, are un singur vis, de a fi sănătos. Dar sănătatea nu ține doar de cât de bine mănânci, cât de sănătos mănânci, ține de mulți factori, mentali și emoționali. Și că dacă vrei să afli mai multe și cum să-ți poți îmbunătăți sănătatea, astfel încât să ai energie și această energie să fii un om mai bun, să-ți îndeplinești visele, te aștept pe Intuitiv Interactiv.